Bună seara, vruți armâni! Ghi ne aflăm iara tu joia di mobeti armânească. Tora seara vanidzem cu Stanța. Eu avem oaspite Elena Luiza Oprea. Elena, care ne vezi, care ne avză, ti plecărsim disfaț linkul, disfaț video și audio. Da, vafdu. Ti videm. Evident. Gine ne viniști tu joia di mobeti armânească. Ne hârsim mult că aprucheaș să avem este moabeti. Și știu că ți-era și ți o frică, că ziceai că m-ați dus vă zbor alătusit. Ama nu are ca năgaile, noi dusim de cafioară, ca este turlii de moabeti, este ca un sculi, să învițăm, ți zicem ghini, ți zicem alătusit, dar la întâia de când vă adunăm și mini știni, va să zburăm, va cam aghini. Nu avea păreare ca oații nu ne judică vără. Mintim așcă Scârsescu alanță țină Mutrescu și deaua de României și de toate Vasilii. Le dățem atâtlor bună seara. Care ați vor să bagă vreo alta întrebare, pot să dar este lucru sum live-ul ți zis vrăteaștitora pe frânza de Facebook Armâna Mea Media. Tora va te las să știi în dau zboară ti ghinuiari. Da, Haristo că mi invitași, în primul rând, tu te-ați vrut și o să particips, pentru că sunt multe zboare armânești pe care Nica nu li știu sau poate le-a gârși de la paplu, de la baba, de la noastră, că mea ca zbrum mai mult mucănești la muncă, la toată ziua zbrâm mai mult mucănești și manu zbrâm armânești, le mai agârșim. Dar nu avem nepisculii pe armânești. Că mai ziceam la sculii, va ne era cam alișor. Da, așa, da. Poate mai căftam câteva oară, căftam pe Google, pe YouTube, dar nu prea afli zboară, să zic că să... Ați petrec mini că avem un dicționar băgat online și acolo poți ca să zboarele, ei pe armânești, ei pe alte limbi, și pe franceză, și pe engleză, și pe limba română, poți să-l capi să zborlu și lo afli acolo, să vezi cum ziți și pe armânești. Ghine Maca, știu că, da, adra parcă Elena Saricu, Elena Tudică, adră un proiect. Ia, cel cu înveață armânești, am ahoria de proiectul zbraște armânești. Ahoria de proiectul la Înveață Armânești, avem și tot Elena și cu Nicu Chirlu la ei, Nicu Todică, ce le stăsire să dar este lucru. Avem un dicționar băgat pe un link, Ahoria online, și acolo poți să scapi să zboară le armânești. Le pitrez maca. Sigur, da. Nu a scapi de este lucru, să știi. Elena, nu știu cum să zic alanță. Elena, Luiza, cum să zic? Elena, da, eu Lena. Eu când acasă îmi zic Lena, tu soia, așa mi știu, Lena. Elena, eu la lucru. Cu soia eu Lena. Și Luiza este taha de la Ița. Pinașa mea o cheamă Zoe Saricu și mama Elena și tata zise că, uite, îi bag Luiza de la Ița. Ama nu prea. Ne cheamă ca largul. Luiza până la Ița are ne cheamă. Da. Și Elena după Maia mea, da. Mea ca dăseși aminte de Maia și de păpâni, să hurhim ca tot să spunem ne cheamă ți știm de păpânia noastră, de părinții noștri, care să știi de vinere păpânii tu România și de apoi și de părinții să-mi spui că tine cheamă, de ți-tăi forsuntul ei, de Eugeniu să amintară. Da, Tora, din partea al tata, păpânii din partea al tata, ei... paplu vine dit Vârhării și baba dit Machedonii, dar apoi a ajunseră Bașchioi, tata acolo să amintă Bașchioi, Nicolae Bălcescu de Tulcea. Și atora ziții hoara și asti numai, ama atunci avea ațea numai. Da, da.
Bascăi. Și după aia de la mama, paplu, îmi zise că paplu era de Tararinci, din Macedonie, una hoară acolo din Macedonie și Maia de Durustor. Era amintată în Durustor. Și ajunseră tu Iugoslavia și după aia la Beidaud. Eu de Beidaud, crescut acolo până la 6 ani la Beidaud. Mea calanta întrebare era de eu am învățat știința românește și de care ai înzăsești ora că și duci Beidaud 6 ani, poți duchescu că vai de acolo. Da, cu păpânii, cu manoșă, cu părinții, cu surinii, că și zum acolo, hai că eu eram manic, cam cea mai mică dit soi, dit anoșă, dit cu surini, acloții, da, zbram, armânești, jucam, tot ziua și deam, nu ca avea tora. și mulți armâni, și toată țelchiro în hoară. Da, erau și multă lume care și de acolo am și nica ne-aduc aminte. Eu eram mică, nica mai aduc aminte. Și după aia țin minte când Uneșu vine la Constanța și mi-a duseră la grădiniță și la vițini, tu blocul acolo și vițina mă întrebat, tu știi să... Nu, eu o întrebai pe vițina, zice, tu ești mocancă? Nu știam să zbrăz cu nica mucănește, dar eu și ziceam, ești mocancă? Și după aia, da, la Constanța, mai mult la Constanța, mai și Veara, nițeam acolo în hoară, da, la Beidaud. Ți aduce aminte ai de acolo, din hoară, cu pupâini, țiva, fără pirmif, poți să zici? Mi-a tora că s-aproache, cum zice la americani, Halloween sau că vine toraș la noi moda, dar noi aveam altfel. Noi nu știam de Halloween, dar aveam... cu toți ne adunam acolo cu verii, cu ficiuriții, veatele din hoară și nițeam la Tunăgârdină, un viținu acolo și luam curcubete, furam curcubete și după aia ăștia mamării, ficiorii mamării băgau, le tăiau, le băgau noaptea băgau țeri și adram hazi. Tot ca un fel de naspăream, pe ăștia maniții naspăreau, că un fel de Halloween. Și viținul de furas curcubetele țițuța. Viținul inea după noi și alăga după noi și năfțea, îți vedesea va da o mâini, ca vă zic la măta la ventul, da. Alega după noi, dar noi nu știam de ale noastre, de ale copilării. Da, și după aia... Cum era Maia ta, că mi-ai spus așa, îmi dau lucrurile și mi-a resit multul. Da, Maia, ea era cu... nu știa carte, dar nu puteai să o arăți. Nici ea nu arădea picană. Și asta e una lecție, ține armase de la ea și o știu de la ea, nu arădea picană, nici nu vrea să o arădă cană. Ea când aduțeau piperchi, au în Constanța și mai aduțeau piperchi sau caș și mai dădea la vițini și când le... cum zici la cântărea. Când le ixea, da, ea mutrea acolo și fix, ea să da fix, să nu îi da, să nu cumva să-ți da bani mai mulți decât arăți mai mulți. Și era foarte, ea era și mai dură, dar nu vrea mult. Și... Cum? Era cam asertă? Cam asertă, da. Și tu ținea de paradzi, că sora mea îi mai zice câte vârvoare, ca baba, țin de paradzi ca baba.
Și una oară, țin minte, eram acolo veara, aveam un ficior, tutoa și ca mine, eram și luăm toți din gireazi ale babii și care începem zbătem tu ei și aici îngârnim și vine baba, încă ce, zis, hai, zis la Constanța, zis de oa, nu mai județ aoați, zis tora, zis. A să zbrăsc cu măta, cu fetul să ziți, să vă de oa. Da, este una să hati Minduescu că altă turle zbura. Da, pe aia s-a gârșit. Da. Și, da, baba... Lor, mării își leau pe lor. Da. Și achi că erași mult lucrătoare din țizeseștini. Da, era lucrătoare, aveau, și erau atunci că erau mulți niți, nipoți, casa în plină, da, adrau mult lucru și tu gârdină și... Că tot erau crecașiți, dar baba că era a mea, era cam mai bună. Dacă zisești că învețași acolo armâneaști, duchiși vărăoară că fufură hopul andam duchiși că te ajută, că știi armâneaști? Păi mi-ajută că, uite, eram în oară știtini și în Salonic, în Tugârții și acolo adunăm cu armâni de acolo și zbrâm acolo Tugârții, adică mi-ajută că putui să vezi alte văsălii. Și altă te aproache omul andai zburăști și da, și altfel te aproache că, uite, când unezi la un administrații, instituții. La chivernisi, da. Maca te vede că e armână și zbrăși să armânești, altfel parcă te ajută, că noi, uite, nica ne ajutăm între noi. Da. Și totuși, da, este un lucru bun să știi. Armânește, mai ai nevoie, mai ai... Este mai ajută un altul. Că să știi armânești, că nu știi când te ajută, când îți dai peste un armân. Suntem alargu și să zburăm neheamă de ți-ai învățat tine. Achi găsi că adrași prota universitatea tu domenia asta economică și după universitatea adrași niscânti studii, master, adrași tu domenia de comunicare și relații publici. De aia este dau domenii care îmi induiești că te ajutăm mai mult tu lucruri ți le adrași tu ai de Sony și ți le adrași tora. Multul mi-a ajutat să eu masterul de comunicare și relații publice. Partea cu parazii Minduescu că te ajută de la Maia. Cu parazii eu vezi că nu alegi cumva, după Maia trași eu cu facultatea, cu parazii, cu finanțe, contabilitate, eu tot minduiam la parazi. Dar apoi ajungi... Ca un armân să fii, Da. Asta este tusânzul nostru este. Și apoi mi-ajută comunicare și relații publice, că eu cum organizez eventuri, cu turismul, cu... Lucrezi mult cu oamenii și vachea asta, lipsește să știi cum să-l iei omul și cum să-i zburăști și ții să-i zburăști. Da, comunicarea, ți-a drăm noi tora, zbrâm. Da. Cum fu anchisita? Di prota a avut și este mirachiti turismoști andrizari de eventuri adrași altuțivata hurhită? Cu asta hurhi că așa ți fu așa se întâmpla. Da, și fu bana că intrai tu armână, că tora trebuie să zic, că așa intrai, că eram armână și intrai la Iachi, la hotelul al Gică Hagi
și zuia acolo zați ani. Ca baia. Ca baia și acolo anvițai multi și așiția curhio să înceapă să să aibă hari, să ai mirachi. aibă hari, da. Turismul și eu tot vreau la bancă primii ani, atunci, primul an, primii 2 ani, tot vreau la bancă, îi ziceam al tata. Da, ma ghini, tot ai zic cu al tata, zici, ghini că nu hiul, că nu armaș tu domeniu bancar în bancă, că ți-a, dar eu tora îmi place mult mai mult și mai sparați mai mult decât dacă eram acolo angajată la o bancă, da. Dizeš ka hurhiš avati la hotel Iachiș, hotelul ți asti a taifuiei Hagi, Gică și Marilena Hagi. Da. Cum fu acolo? Cum era ei ca, zicem, nicuchiri a hotelului? Cum furca cu tine? Cum fu această experiență de lucru acolo? Ți pot să mă știi de alăvdari, că sunt oameni nu scunarea anziană, sunt modești, sunt cu bun simț, educați și ei adra lucru. Marilena era acolo cu noi și dea cu noi, adra lucru, îi aducea pe niții. Păi eu îi știu pe Ianis, pe Chira, Nica din Nița acolo, cât aveau atunci când a curhi eu, 3 ani, unul avea 3 ani, unul avea 6-7 ani. Chira, țin minte că era cu cărțile, ea citea în cărți, ghinea cu cărțile, eu eram eu în birou, apoi citea în engleză. Oameni foarte... Cum? Și cum îi vedem, știu... Da, și cum sunt tutora, cum sunt corecți și cinstiți și și erau de tot, și cunoscuișoși, și sunt și mași zboară de alăvdari. Dacă Nica mi-adunai cândul, tora are câteva luni, mi-adunai cu Marilena și zbrâm și de copii, de soi, de pâini, de mai zbram care cum sunt și ți mai adrăm. Ne hărțim să avem da. Că sunt așa cum minduiam noi că sunt. Sunt, da. Știm că vedem că este zilea voră și semnul la Ioaniț, că mi-a zis și avut este eventul cu semnul. Harau mari cu taifa lor și noi ne hărțim de adun cu ei să aibă și ne spusești că lucra și cu alți armăini, tu, domenia asta de hoteluri. Da, dar poaia că la noi au luat Constanța, restaurante, hoteluri, sunt mulți armâni. Și lucrai la Hotel Sulina aproape 5 ani, da, până de pandemie și la fel și ei, George, Tica, Aura, Mirela, oameni deosebiți, tutoașiții, care și deau acolo cu noi, zbrau cu noi, ei nu-i vedeai, nici nu ți dădeai seama, nu-i vedeai că sunt nicuchiri. Dacă inea careva acolo și iar erau cu noi în birou, munceau, lucrau cu noi, aflau idei de la noi, de la mine, de la alte colegi, adică oameni deschiși la minte și care nu sunt cu narea înzeană. Și cu Aura țin legătura, ștora și nu mai avem că eu dacă hiu tot cu turismul și numai idei, mai aflăm idei, mai, întrebări, tine cum adare acolo, uite, recomandă, îi mai dă una feată că am nevoie la la bucătărie, și ei tot așa adrară banii cu muncă. Că, vezi, armânii sunt oameni, sunt cu banii, dar banii adrară cu lucruri.
Așa este. Părazii se scot cu multul copos și cu multul lucru. Da. Sunt opiniații, vai, ți scot păraz mulți fără lucru. Mai sunt ușdeței, dar eu îi știu pe cei care lucrare și, da, adrară bani cu lucru. Ție învățăminte adunași tine dit domeniile astea tu care lucrași până tora. Ție în greacă mai mult tu bani, îți ziceam așa. Da, în greacă si deschis, si tine, cum zice, autentic, si tine de alihia. Da, să nu arăți pe alantul și alantul nu te arădă. În afacerea asta este... Vezi, vrei, nu vrei, ți-a rămas izborul de la Maia. Da, să nu arăți pe alantul și alantul nu te arădă. Așa, corectitudinea și autenticitatea și tine de alihia, să nu că un partener în afaceri, colaborator, client, ați vedă și ați apreciază când e sincer, de alihia, corect. Fur proiectul, evenimentul de până tora ți a lăsat și ți toară multul ahândoase tu mintea ta, ți va aduce aminte tot na? Fur evenimente pe care le organiza eu, eventuri pentru avocați, Uniunea Barourilor de Armănii și pentru notari, Camera Notarilor. Că fură scânti eventuri mult mari, cu mulți mari, cu multe servicii, cu multe și cu conferințe, și cu 400-500 de oameni și Constanța s-a dat renunță cu 400 de oameni. Așa, da. Așa că istoria tăi va să știi cum să le andrezi numțele lișor. La ei asi bă maniță, până să însoară ei asi bă nunță maniță. Și vizui că pot și că eu capabilă, că oamenii sunt mulțumiți de ți-a drai și cum i-a ajutai și asta ne aduc eu aminte toată bana, că fură eventuri importante de mine. Și da, poaia pentru alte recomandări, mi mai recomandar, mi mai aflai alți clienți. Cum a pufăsit să ai agenția ta de turismo și ți-a dar tine altă turli, ca să nu hidia cu alanță de tidia domenii? Păi, cu agenția, cum începu eu? Când o acurchești? Cu Mahurhi, da. Eu armașul cu pandemia. Eu avut agenția de mai de mult, o țineam așa pe lângă lucru. Lucrai acolo. Cât inihiamă, da. Și după aia cu pandemia, când vine pandemia, când o Ahurhi, atunci la hotel nu mai ne-au turiști, avem așa ca pauză, ca perioadă de pauză și după aia mi orienta eu mai mult către extern, că lumea după aia vrea și extern și nu doar în țară. Da, așa oași mi orientai și către, după aia încet și către organizări de eventuri și uite și ți-a rămașul după pandemie, dar și ca
pasiune de-a mea, că la început a și fost ca Un mirachi de voi. un mirachi, da. Și apoi ți mi-a întrebat că cum a dar tini, ți-a dar tas nu hid ea ca alanță de domenia asta, ți-a dar a horia tini. Da, păi asta noi îl dăm a turiștilor, le dăm un pachet complet. Nu le dăm mași, nu știu, caft, avion și cazare. Le dăm și alte... Pininga, le dați și alte lucruri. Alte lucruri, excursii, tururi, ca să vadă locurile acolo. Și noi la drăm personalizat, după cum vor ei, după dacă este familie cu niți. Mazori, nu? Mendesu că e mazori lucrul ăsta, să dari acest pachet, zicem, dip cum îl va uninsui, altul. Așa, este mazori, că îl personalizez după cum va el, dar omul te ține minte și este mai mulțumit, mai hârsit. Și de apoi avem, că uite, că zbram toradiția, dar oamenii când îți duc în vacanță, avem un startup, o platformă, o aplicație, cum sunt tutora, că asta e moda cu aplicațiile, că intrăm online și noi și avem excursii, tururi, tu ți-a dar omul de tahina până seara. Cum f-a închisit cu acest startup? A câțat vă finanțare? Da, avem finanțare de la Uniune și chiar apoi acurhim și discuții cu investitori, cu fonduri de investiții, tora him în discuții cu fonduri ca să dezvoltăm, că noi vrem să creștem numai tu armănii, să ne dăm și toate văsilii. Adică să tu că tora dioară este aplicații, este tiawati România. Da. Și vreți să ne dați și toate văsilii, tu ani ți va zină. Da, tu Europa de Est și apoi tu și alte tu internațional. E lucru mult tutora când o acurhești, că trebuie să aduci oamenii acei, furnizorii, acei adară tururile, excursiile astea, dar ca să ai multe, sute. Da, că noi ca un EMAG pentru tururi și excursii. Vă adrați legătura anamisa de turiști și aței ți iau ahtări, ți da ahtări volti, tururi, pe locurile eu ajungu turiștii. Da. Și cu hotelurile, că colaborăm și cu hotelurile, că hotelurile să aibă să le da la turiști, să uite, intră oații, că ți dăm noi, ți să dari tută ziua, că asta e cât acolo duc lucrurile. Ți să dară oamenii când sunt în vacanță. Hotelurile smutrească nu îți da mași este partea de durniare și de mâncare. Am le da oamenilor și alte lucruri ți poți le da anda duc și acolo. Da, și uite, și ți nu mai șed mai dau zilii, șed poate 3-4 zile și șed mai mult în vacanță și cheltuie mai mulți parați. Hărgiuiesc cu mai mulți parați. Hărgiuiesc cu mai mulți parați. Da. Vreau să întreb, când acurhiși cu partea asta de turism, acurhiși cu turismul awații tu România, acurhiși și cu turismul în afară, tu alte văsilii? Cum fac? În afară, cu eventurile tu România, dar turismul mai mult în afară, că
mucanii armânii vor în afară, tora vor exotice, vor mea de Revelion, în Dubai, în Zanzibar, în Maldive, vor la căldură. La noi arcoarii ei vor la căldură și tu toașiți. Eu scaftă tora n-ai mai mult, când mi-a dăsești Zanzibar, Maldive, eu scaftă tora n-ai mai mult, tivgare, tu vacanță. Păi mea, scaftă este că Egiptul tora nu mai vor lumea în Egipt, că le este frică cu războiul și scaftă ori Europa, scurte, city break-uri de dau 3 zile, ori la căldură, Bali, Maldive, Zanzibar, Dubai, da, Tenerife, Palma. Sunt, mai parat să ai, că sunt multe. De ți zuștini, tora oamenii vor cam mult o să-ți ducă tu vacanții de astea mai scurti, cum zicești, city break-uri? Da, dar una sau dau malunză de 7 zile și alții dau 3 cam mai scurte de 3-4 zile. Da, că... De ți zuștini așiți că mea, tine lucrași mult tu partea asta de turism, adrași și multe rezervări de azbuirări cu aeroplani. Este văr chiro când este imaginis să încupăre este bileti de aeroplan, nu știu, cu un mes, cu 2 meși manenti divgari, cu 5 meși manenti divgari, este vărăzu de stămână când faci ca imaginis ca să atunci te încupărare bilete. Păi, este Guinness li ai cu mai mult uninti, chiar și mea tot azi, tot și un armân, un clientă de-a noastră, ea va ti vera 2000 că sunt early booking tora. Încep tora reduceri, prețuri mai bune. Tora este un chiro când putem să încupărăm magini la un păhă cam bun, o vacanță ti vera care ieni. Da, și biletele care ați mi întrebai, eu mi îndiam că vai tu inar, tu acurhita de an. Este magini. Am avut că tine spui că este ștora un chiro bun. Ștora că sunt ieșiră la biletele, da, ieșiră și după aia mas vrei zneța și tora sunt ieftini în Europa, tora în noiembrie, după aia până de Crăciun și după aia după Revelion, atunci de Crăciun de Revelion sunt scumpi și Guinness sunt mai bune prețurile dacă te torni sâmbătă, nu duminica, că duminica sunt cam scumpi. Da. Și cam cu 2-3 luni ninti să le iai, ca și dacă le iai atunci cu o lună să scumpi. Deci vas ne mindim cu 2-3 meși ninti care vrem să vzim iuva. Da. Ama nu este zbor la ati Crăciuni de bitista de an, de ziua din nou la an, că ația vai mindioare cu un an ninti. Da, ația li su scumpi și nu știu, eu spre exemplu n-aș țisneți când e aglomerat, când e institutul, știi, Crăciun și de Revelion, toată lumea zduți. Mai ghineți după când e mai puțină duniau și poate afli și la prețuri mai bune și uite și ți mai multe avantaje. Tora care sai tu minti niscând scupați, niscând obiective, ca pichiro cam scurtul și cam lungul, zicem. Cum ți-ai tu mutrită, achi că cu dinții să-și până tora, că era partea asta ta slărgiță aplicația asta de la startup,
tasu adrat siba ști alti Vasili. Pininga est scupo, ai altul țivatu minti? Păi, aiesta și ca să adrăm aiesta, ne trebuie, lipsește să avem mai mulți parați, investiții și te-ația să adrăm noi la anul o primă rundă, cum zici, o primă rundă de investiție. Ascăftăm... Tu scăftați să-și părați de alti locuri, așa e? Da, de la Uniunea Europeană doar depunem proiect și de 500.000 de euro și după aia ascăftăm și investiție. Și ca să creștem să nu mai știu Armânia, știu Europa, toată Europa. Este lișor să găsești ceva că Pitricuta asta a îngrăpsit un proiect, te apropiarea de părați, de fonduri, 500.000 de euro. Este lișor să dai un aftari proiectul și te ajută vreo altă companie cu îngrăpsarea proiectului? Da, ne ajută altă companie, trec tu mai multe teste, examene, interviuri. Nu e lișor, nu e ușor, pe narga, că eu mai avut experiența altor proiecte, tot cu fonduri și tora, zicem, ca si mai ghini. Alu tusim, dar apoi să dărăm ghini. Ținem bușile strase să aveți tihi cu acest proiect, să-ți duc ghini. Ne spusești niheamă de atunci cu chirolul de pandemie, că atunci a fusiștini să iei mai mult cu agenția asta de turismo, să rămâni mai pe partea asta. Cum îl duchiști în acel chirol de pandemie? Cât fuzori și cu lăi aflași, ta să treci cam alișor? Păi, stai că Niclu, s-a din Niclu ăla. Nu are ceva? Nu te vedem. Gata, hai că îi ziceam mai Niclu ca mai încet. Și, păi, învățai să răbdarea, asta e foarte, foarte important și mi-ajută mult răbdarea, că știam că nu am ți să dar și după aia ne dusim și noi câte online, că lumea, noi toți erau fizic, ieneau clienții tu agenții, tu și după aia ne dusim și noi câte online și răbdarea și... Ești ca hurhis neagă lucruri Luca Maghini, tu ții an? Anul trecut, da, și cu eventuri, și cu turismul 2022. Da. Și uite, asta este răbdarea, e bună, tot ieta, tot bana, până să învățăm răbdarea, va să treacă ani peste noi. Ani și event, pandemie sau război, da. Na firească Dumnezeu de actări, că da. Pandemia avem, vedem că nu este aici lișor. Actări alum te vedem că au aproape de noi și nici am alargul și iar nu este ghini și avem ideea că nu va stinde mai multul. Ți urnimi ai tineri, ca să le dai la tinerilor, ți vor să acați este cale de lucru tu turismo, e lucrul așa, să dar vrem burlăchi, partea asta de antreprenoriat. Păi să înveață ei, tot să înveață mai mult. Să aibă mirachite învățare tot. Mirachite învățare, ca înveață ei, știi lucruri pe care le-o dar ei
îți bagă mirachis tu lucrul pe care l-o adară, pasiune, să arăvdă multul, să aibă arăvdari, că Băieții cu răbdare au duzești din da ori. Îmi pare că este de mare sumasie. cu arăvdarea trițem mare. Mare. Și să știi, bă, că lipsește să salutusească și după aia zin și lucrurile bune după ce alutusești. Nu s-a pară Anda Lătusescu. Nu să aspară că așa este, antreprenoriat, asta înseamnă să mai alutusești. Înveți, ne-ți mă largu. Da. Cum zic tora, cum zice, rezistență și reziliență. Asta e Răbdare. răbdare. Cât poate. Da. Și cam asta aș zice eu. Din mobetea noastră ți-o adrăm ninti de emisii. Știu că au mulți ani, cât recurzați ani, de atunci ai multul, ajutați la andrizearea părăstăseriei a filmului armănescu Nu hiu faimos a mahiu armân cu Stanța. Care a fost, spune, da o lucruri cum duchiștine acea hopă, acel eventul. Așa, adrăm cum îl ajutăm pe Toma Enache cu lansarea filmului, ne adunăm, zbrâm la telefon, ne adunăm aoații, planificăm noi, organizăm cu el, ca zin mulți armâni de peste tot, că vineri, de București, de Constanța, de Tulcea, și chiar un event care fu hârsitul, lumea a fost hârsită, că s-a adunară toți un loc și nu mai știi te gimbu și te vărănuntă sau să adunară să vați armânii peste ani. Cultura armânească, pentru Sony. Da, așa. Și ni spusești că la este eventul bine rășniți când oameni armâni, zicem, și nu așa armâni, ți sunt m-a cunoscuți, m-a avut. Poți să zici în doi de ei, ți-aduți aminti? Așa, vineri și dacă nu parcă e iaraș Hagi, gică dacă țin eu ghini minte, gică Hagi, vineri mulți din București și de la noi. Masa îți aminte. Stai că Niculu. Nu, ariți-vă. Lasă-l Niclu va să zburați cu dadăsa. A greșit să vă spun că Lena are doi ficiori, unii 13 ani și unii 7 ani și mea că Niclu, tora cât o ajung să-i dadăsa acasă și va și el, captă și el să șadă de zbor cu ea. Să joacă sunt cu fratele mamarli și uite așa dar ficiorii să încaci, să mai... Da. Pune cheamă. Și tricură mulți ani de atunci și uite, cred că este ghini una oară la zații ani să mai adrăm andamusi și eventuri cum fu lansarea filmului al Toma Enache, că ne adunăm și oamenii de cultură, de istorie, de la care mai ți să înveți și ți să armâni. Ai tu minti alte turlii pe care putem să ținem partea asta cu limba și cultura armânească, să aducem tinerii cam aproape de limba și de cultura armânească? Păi eu zic că și ți-a dar tinetora este un lucru bun și o inițiativă bună
că mai invitați pe un pe altul, să mai zic de tu idei de ale lor, experiența lor și mai și ți poate mai aflăm noi unii de alții și ne mai adunăm și numai tu podcast și ne mai adunăm și în Ana de tu cafețul. alții, tu că să tu să adrăm un andamus, un gimbuși cu școații auși numai și cu tinerii, să învățăm de la ei, să ne mai zică ei de soi, de soia armânească ca să nu chiar zborul al nostru armânescu. Și noi între noi, tinerii și... Gândește că Andreea Ahtari, turlii de andamusi, iusibă și tineri și cam a trecut de adun și va și să aibă niscântim obeț anamisa de ei, numai și la cum să adună, zicem, la nunță, dar și acolo avem tineri și cam a trecut de adun, ama nu au oară să zburască. Nu au oară să zbrască, da. Eventuri ca eu să sib mea tine, să zbrăși cu văr invitat, văr care zină, să zbrască. Sib știi tinerea și ți mai interactiv, mai hârsească tineri. Așteptăm de la tine, să întreg tine ficioria tăi, ți va la băhare, ți turli de evenimentul va la băhare, că prota va să întrebăm ei, minduiesc. Ei, tinerii, ei sunt micaniți. Eventul va zvorzină. Da, da, mutrim că zburam zilele astea cu un cântător armân și splângea că numai au sinfer tinerii zină la turlile astea de serati. Cum s-a dranenti. Cum s-a dranenti. Noi zicem cam aniți. Era marinira chisnez la una serată de asta, că acolo vedeai și alți tineri și era canda mușata și tora spari că tinerii nu matau sinferti a estul lucru. Și că va hminduiare alte turli de andamusi uslaibă și alor hare zină. Da, va să ne minduim. Avem una căftare de asta, una căftare să-i întrebăm prota tinerii, ți așteaptă. Un căftare sondaj, sau ca un sondaj, ca da. Și nu pus putere tu mintea tinerilor. Da, pus putere, da, și că tora vezi, tu trebuie să lipsește să te adaptezi la chiro. La chiro. La chiro. Avem cătora adusești în zborul de eventuri și de andamusi Bogdan, el este mucan, Bogdan Dumitru, de la restaurant Dorna de la noi, din Mamaia. Și de când tu te înziți, Elena, haide, te rog, ajută-mă, hai că vreau să fac un eveniment pentru armânii din Beidaut, pentru că el, părinți, Fensul de acolo copilării, în Beidaut și mai au soia lui acolo, familia. Așa are Mirachi să dar un event Are Mirachi că eu voi să adun tuți armânii dit Beidaut și eu chiar, uite, tora să zic, nici nu apucăm să zbrâm de chestia asta, dar îi zici tine, că zici, uite, o să zbrăsc o să vorbesc cu Flori, că ea e mare experiență în evenimente, în invitații, îi știe pe toți, artiști, zic, uite, să ne ajute. Ne mintim, zidenții, evenimentul putem să adrăm ca să aibă sinfermea, știi, tineri, ca zină, nu... Așa, că, și a zină, asta vrem zină și tinerii. Hărioasă Elena, mea că ajunsim aproape de bitisita andamusia noastră. De ți zburăm până tora eu și iar masi tu minti că este ghini snola răzalantu, că ca să nu hiti nici tini arăs de altul.
că am greacă tot nasima și discliș la nou și zvidem acă ne iasti zori tu în hop, zvidem țiari bun și toate el chiro și zvidem cum putem să nizem alargu cu nali idei, că am greacă multul să avem răbdare și răbdare, că după multul lucru și după multă răbdare in și ghemișili, in și lucrurile bune. Ți altul, nu știu ți altul dăsești. Cam amintesc că este era și ți n-ai mai desimasie lucruri. Da, sim noi de alihia sim noi de alihia andas zburăm cu altul om, sim noi și de alihia de șcliș, că linzeană, mea cum sunt cum nu este nici gică hagi care e și asta, mi se pare iar la desimasi, că mea tuti andam sile asta ți la vuși tini tu domenia ta, tu lucrul ți la dragi, tu andam să ți la vuși cu armâni ți erani cu chire acolo la esti hoteluri, mea tot vedești peste oameni ți era multul buni, multul îndrepță și așa cum zicești tine, nu cu nărlinzeană. Și mea că că niscânță de ei sunt și multul cunoscuți, Gică Hagi și Marilena Hagi. Și noi ne hărțim mult să avem mai este lucru, că avem nădia că sunt așa n-ai mai mulți de armâni. Așa. Și că am vrea că era mult cum te știi să știi armânești, că nu știi când o dai pe stivăr armân. Da, și mea poate startup-ul la meu peste 2-3 ani a si mare, a crească și a zină vără cu mulți bani care a zic uite, ia de la mine că voi și-o zi tu firma ta. Să ajungem internațional. Da, Dumnezeu să lărgească acest lucru și să ducă înainte cu tihii. Tu bitisit avem întrebări de scurti. Prota este ți zbor armânesc cu țarii Hari. Care ține și tu minti un zbor cu țarii Hari? Caimo. N-are cu zborul ăsta Caimo. Caimo și Iho. Caimo și Iho. Oi lele și oi bobo, nia mari Caimo. Nia mari Caimo. Ai mâncat un Iho. Auzi, mea, dragi și... Unui diseare de zboară. Unui diseare, da. Auzi. Păi, care să-i vără măcare armânească de țarii Hari. Păi... Fără piperchi țărgăsite, nu te vera. Eu înainte de andam să măcai piperchi țărgăsite, să știi. Ca să... Acolo măcași țiara și fără să știu că tine v-ați dus că țarii are mâncarea asta. Păi tu te vera acum ale mamii zicea, mamă, adară-ni piperchi, mamă, am voi să mă piperchi, adară-mi pică ea le adară bunii. Piperchi și după aia n-ai mai multe de oaspeți, avem tu este emisie, tu este podcast. Bror, la zăzire că l-are, hai să măcă piperchi. Va să ne adunăm tu, să adrăm un tingire mai mare ghelă de piperchi de toată dunia, să intrăm cu Guinness Book. Da. Ei, vezi, poate fi bă, nu idee de un andam să iuzim tinerii, știi, că nu să știți. Păi ceva mai mirachi să intră tu Guinness Book. Da, mai interactiv ei, mai tituți. Mindesul că nu este o idee de slabă asta cu n-ai marea ghelă de piperchi. Așa, este, să știi că bag acolo să zbrâm. Și tu, Soni, care ai un cântec armănesc cu țarii Hari. M-a adus amintea și, nu știu, ți-i cânta vei, dar uite, de-apoi m-a amânat la nunță, m-a starmat și tu mintea și tu mirachi. Tora, îmi place Gică Coadă mult cum cântă și îmi place, mi-a riseaște Pirifană, aia toate-l... Alicia Gică Coadă îl cântă tonăturile mult umșată, este un cântic, Pirifană, îl cântă cama arihatic, pe uniho cama știrnut și și zboarele sunt umșate și boața lui în greacă.
Așa. Dar poaia sunt tutti li cântă el sunt șati. A mea că mi-a și că cu coade să-și dibei, dar o să-ți Așa, da, să știu a noastră, părinții a mei, să știu cu el, când ne adunăm la anunță, ghinuim, da. Deci Pirifană. De ne simți noi cu aceste emisii, cu Pirifanii și cu Nădia, că vă lohare mobeta editora seara, care ați vrei să dați un zbor tu bitesită ti motritoria noastră. Că Aristoca a avut răbdare, cum zici, cum tu îți brâmbi de răbdare, a avut răbdare să șeadă cu noi și dacă a lutusi cu ceva să aibă iertare că nu hiu și nu zbrăz cu armânești nica și ți cum lipsește și cum voi. Noi ne hărțim că apropiaș câftarea noastră ta zi să-mi spune, îmi dau idei de lucrurile ți l-o dar și lucrurile ți vrei să dar și dau așninti. Mea Viorel Crăciun îngrăpsește că îi se pare multă bună ideea asta cu naima Marighelă armânească. Naima Marighelă, da. Și că lipsește să una întrebare la cartea asta, la Guinness Book, vedem desi are artul văradrată pentru api, lipsesc că nu. Da, eu zic că nu, cred că nu, zic că nu. Și că, vezi? La risiș la altă ideea noastră, noi ne hărțim mult tot acest lucru și le zicem a tuturor mătritorilor seară bună și vă ne vedem cu altă oaspită, peste una stămână, joia lantă, nu agărșiți, să zburâți armâneaști. Seară înșată, ne vedem cu Ghini. Ne vedem cu Ghini. Seară bună.